adâncul munților elvețieni se află minuni ale ingineriei, Gotthard Base Tunnel. Este cel mai lung tunel de cale ferată și, în același timp, cel mai lung și mai adânc tunel de transport. Imaginați-vă doar 57 de kilometri de cale ferată scobită în stâncă. Iar lungimea totală a tuturor tunelurilor pasajelor de la mine este chiar mai mare, incredibila lungime de 150 de kilometri. Construcția tunelului a fost finalizată relativ recent, în 2016. A durat 17 ani pentru a fi finalizată și, credeți-mă, încă este considerată rapidă. Dar este posibil să existe o nouă metodă inovatoare de construire a tunelurilor care va face posibilă construirea lor de 10 ori mai rapidă și mai ieftină. Această abordare inovatoare implică un roi uriaș de roboți. Construirea tunelului de bază a fost un proces complex și intensiv. Bineînțeles, partea care a consumat cel mai mult timp a fost construcția tunelului în sine, care a implicat mașini de forat tuneluri și foraje de foraj. Dar, cu toate acestea, construcția tunelului a durat ani de zile. Și asta nu este tot. Este nevoie de timp pentru a construi infrastructura căii ferate, sistemele de ventilație, sistemele de monitorizare și de evacuare de urgență. Este nevoie de o inginerie precisă și de o planificare atentă pentru a se asigura că tunelul îndeplinește cerințele de siguranță. În plus, este nevoie de timp pentru testarea și punerea în funcțiune a tunelului, inclusiv pentru testarea funcționării trenurilor. Cu toate acestea, săparea unui tunel uriaș prin rocă solidă necesită cel mai mult timp, chiar dacă cele mai moderne mașini de forat tuneluri sunt monștri uriași care sapă structuri cu diametrul de peste 6 metri, înarmate cu lame terifiante și care arată mai degrabă ca niște viermi uriași dintr-un film SF, dar dacă acesta este apogeul evoluției tunelurilor, soluția de la startup-ul Hypertunnelus pare destul de microscopică. Cu toate acestea, odată ca niciodată, chiar și dinozaurii uriași au cedat planeta unor mamifere mici, nu-i așa? Startup-ul Hypertunnels din 2018 încearcă să demonstreze tuturor că metodele actuale de tunelare sunt prea costisitoare și pot fi înlocuite de alternative. O echipă formată din 30 de persoane cu sediul în orașul englez Basingstoke susține că tunelurile ar putea fi construite de roboți cu dimensiuni de doar 25 de centimetri. Dacă ar fi să simplificăm procesul de creare a unui hipertunel, acesta ar arăta astfel: de-a lungul conturului viitorului tunel, în stâncă sunt forate țevi subțiri de 25 de centimetri. Este mult mai ușor să creezi una dintre acestea decât o gaură imensă de mai mulți metri în stâncă. Apoi, în aceste conducte sunt plasați roboți inteligenți de 25 de centimetri lungime care folosesc membre robotice cu accesorii de frezare pentru a extrage bucăți mici de rocă pe măsură ce se nasc. Aceștia le încarcă într-o carcasă și le transportă la suprafață, în timp ce alți roboți umplu spațiul gol prin pulverizarea unui strat de beton. Astfel se creează structura viitorului tunel. Roboții au o formă semicilindrică pentru a se deplasa constant de-a lungul unor canale în două direcții pentru a accelera procesele. Și vorbim despre faptul că ar putea fi mii de roboți, precum furnicile sau termitele, care își construiesc colonii. Dar, din nou, aceasta este o descriere foarte simplistă a procesului, pentru că startup-ul a adunat o echipă de oameni de știință și ingineri din diferite domenii care au legătură directă cu construcția de tuneluri. Aceștia au adus soluțiile lor inovatoare în acest proces. De exemplu, în faza de pregătire, ei folosesc metode brevetate de topografie geologică, creează o replică digitală a viitorului tunel folosind tehnologia realității virtuale și construcții de modelare a informațiilor de realitate. Există, de asemenea, particularități în procesul de construcție în sine. Roboții telecomandați sunt completați de utilizarea inteligenței artificiale cu posibilitatea de a antrena algoritmii speciali prescrisi pentru interacțiunea roboților conform principiului roiului. Acest lucru permite roboților să comunice între ei și să-și coordoneze eforturile comune. Și, cel mai important, potrivit estimărilor experților, această tehnologie permite construirea tunelurilor de 10 ori mai rapid și, în același timp, costul acestor lucrări va fi același cu cel al tehnologiilor convenționale sau chiar mai ieftin. Așadar, nu este surprinzător faptul că dezvoltatorii au reușit să convingă Consiliul European pentru Inovare să le ofere aproximativ $2 milioane pentru a dezvolta proiectul.
De asemenea, acesta a fost susținut de Vinci, lider mondial în domeniul energiei și construcțiilor concesionate, iar la sfârșitul anului trecut, aceștia au prezentat prima structură subterană din lume construită în întregime de roboți, un tunel pietonal cu o lungime de 6 metri și un diametru de 2 metri, care a fost creat în cadrul unui proiect al Network Rail și prezentat la o expoziție din Londra. Combinația unică de tehnologii din diferite industrii permite proiectului Hypertual să ofere un număr mare de avantaje față de tunelurile tradiționale. Este mai rapid, mai sigur și mai ieftin. Mai precis, reduce riscurile și elimină complexitatea geologică a abaterilor de la traiectorie. În plus, reduce cantitatea de consumabile utilizate și minimizează impactul asupra mediului. Dar va deveni oare folosită pe scară largă și pare a fi tehnologia care ne va ajuta să construim tunelurile incredibile ale viitorului? Scrieți despre asta în comentarii și abonați-vă la canal pentru a vedea și mai multe inovații incredibile care sunt create chiar acum.